Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un episod de GTA 4 în care jucăm GTA 4. Am fost ciudată chestia asta, dar mă rog, deci bine v-am regăsit la un episod de GTA 4 modat. Dacă mă șlep sub numărul 5 și... Sper că vă place seria, deci... Ce vrei, mă? Ai vrut să te atingi de casa mea, mă? Așa, deci în primul rând am văzut polisistul ăla, deci trebuie să băgăm Never Wanted On Good mod, no reload și give weapons 2. Iar după aceea car spawning și ne spawnăm un cocuete care o să-l facem negru și vedem ce mai e de domnit în urma Playboy. Da, o să mergem la D. V-am zis că o să mergem la Dwayne. O să mergem la Dwayne, dar prima dată aș vrea să merg la Elizabeta, tipa asta de aici. Da, o să merg la Elizabeta prima dată. No. Băga-mi-aș picioreta. Nu poate să urce mașina. Urcă! Urcă frumos! O urcat, s-o gândit să urce. Have a heart. Ai o inimă. Eu am o inimă. Bă, ești nebun, get in the car. Ești nebun, ce șmecher. Get the bodies on the doctor. Ce bodies, mă? Poate get the car on the doctor. Ce? Get the bodies on the doctor. Ce bodies, mă? Are ceva în portbagaj mașina aia, stați așa. Open hood. Nu hood, nu hood, nu hood. Close hood. Open trunk. N-are nimica în portbagaj. Înseamnă că trebuie să ducem mașina la doctor, like... Sau e cineva cu mine în mașină? Nu văd pe nimeni cu mine în mașină. Ok, dar pare trebuie să ducem mașina la doctor. Da, vom băga viteză, dar știți care e faza? Aici o să vină să plătim taxa aia și o plătesc, că am foarte mulți bani. O să o plătesc, ce pentru mine 5 dolari e mult, dar vreau să vin cu viteză și acum să mă opresc brusc. Și nu cred că mai apuc, mă bag în curul ăsta. Ba, nu mă bag, mă, ce știți voi? Am plătit-o, gata, ceau. Ceau, băieții! Da, e ciudat, adică n-avem nimica, zice get the body. Deci normal în fiecare joc în care ce să te duci undeva, să duci ceva în portbagaj, pe ce sunt oameni morți, da? Aici nu e nimic, aparent, nu putem băga first person, nu sunt obișnuit de la GTA 5 să bag first person și asta e foarte nasol, că nu putem băga first person, dar nu contează. Așa... Viteză, dă-te la o parte, boss, dă-te la o parte, frână! A, da? Pune repede frână mașina asta. Eu conduc ca un maniac prin oraș. De mania așa. Uai cât de aproape era să mă bagă el. Dă-te mă la o parte, du-te, drecu. Du-te, du-te, hai, ceau. No. Ce? Ai de capul meu. O a apărut aia. Te repede să o închid ușa. Close trunk. Stai, dacă dau, open trunk. Uite, mi-a dispărut. Close trunk, deci... Ah, am trecut de destinația asta, îmi place. Wait, jocul ăsta chiar e așa de buguit, gen glumești, e așa de buguit jocul ăsta, adică... Dispar, adică cadavrele ar trebui să stea acolo tot timpul. Nu să apară și să dispară la comandă, știți ce zic? Mă rog, I got some bodies in there. Ok. O pleca cu mașina? Bă, nesimțitul. Da, deja am terminat. Wow, ce repede am terminat misiunea asta. Deci, car spawning, un cocuete, car options, slot și clean car. Și îl sunăm acum pe... O sunăm pe Elizabeta și mergem înapoi. Stai așa un pic să vă viteză. De pe direct putem băga... A, nu anti-level, mă. Nu.
stați. Gata, uite, car speed up slow. Deci o să mergem spre Dvaine. O să punem și un checkpoint. Checkpoint care ne duce încolo și putem băga viteza luminii. Nu chiar viteza luminii, pentru că scurbe multe în oraș. Da, deci... Dragăm un pic de viteză așa în curbe. Bă, asta e mașină bună, rău, deci uitați aici, fiți. Acum pe pod. Viteză, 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 viteză. What the fuck, cred că acum am vreo 200 la oră lejeră în puii mei. Rip, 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 în curbă, rip, în curbă, boom! Nu, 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 nu! Uai, ce m-a salvat! Uai, ce m-a salvat fraierul ăsta! Dacă nu, mă duce aia să-mi pin toate căcaturile astea aici. Ce țigană să așa e? Am împins totul jos. Deci dacă nu era tipul ăla acolo... Stop, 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 de fapt nu. Nu stop, pentru că am anti-wanted-ul, deci nu o să-mi dea wanted-ul. Nu... Trec mașini prin fața blocului, ceea ce e foarte enervant, dar cocuetul ăsta îi rupe pe toți. Nu se... Cocuet se numește, da, cocuet. Hai că nu mai avem chiar mult până la Dvaine ăla. Dvaine. Nu, e mașini. Asta zici că e dace. Și mie îmi plac foarte mult dacile, așa că o să o iau. Dă-te jos, popă. Ia, i-am cocuetul meu. Ia-mi cocuetul. Dacă aș putea să vorbesc cu oamenii, să pot să le zic să facă ceva. Adică mie îmi plac mașinile de formă, ceva de genul. Adică cum arată mașina asta, așa ca o dace. Încă un semn de exclamare. Holy fucking shit. Facem așa niște drifturi. Nu, îmi plac mașina asta de formă de gen, adică, nu știu, așa, forma asta, așa mai împătrățoasă, știți? Și chiar îmi plac și nu merge chiar o chestia asta. Adică, uitați, dacă băgăm și un pic de boost, ia uitați. Cum merge, vedeți? Și acum punem frâna în puii mei de 20 de metri. Uite, încă unul care are mașină ca mea, dar eu sunt mai șmecher și eu am neagră și dau peste gunoi, dau peste gagiș cu ea. Păi, nici nu picat din picioare, am nimerit-o cu așa, nici nu picat din picioare, mi-a plăcut. Ok, deci ajungem la D. Nu fugi în partea mașinii, idiotule. Perfect. Rough Rider. Ok. Ok. Go to hold the arcade. Mi-am dat joc în bară. Ok. Deci, go to hold the arcade. Cât de departe? Ah, dar nu-i departe aici. Nu dau. Și o să mergem pe aia, strada principală, unde putem băga viteză mare. Încetișor. Direct. Am bușit mașina. Să mă, că eu vreau să... Am forță, mașina asta trebuie să aibă forță, așa că o să băgăm un pic de delete câteodată, adică delete-ul face chestia asta. Da, trebuie să... Uite și pe prostul ăsta! Bă, fraiere, asigură-te! Asigură-te, că rămâi cu mașina bușită, că eu am hex să-mi o repar, dar tu n-ai. Hai să băgăm viteză. Aici e China Town, nu! Luăm așa o curbă cu busul și acum uai, să-mi bag piciorul. Ce m-am băgat în fraierul ăla. Mi-am răsturnat mașina. Nu! Mașina mea dragă. Care? Care e fraierul? Oh, ok, o limuzină. Nu mai bună pentru boost de viteză. Dă-te un jos. Și pe fraierul ăla știți că o să-l și omor. Că e greu să fii fraier ca el. Fraiere, nu ești mort? Ești sigur că nu ești mort? Care-i șmecherul de rege, mă, cu pistolul mine? Fraierelule. Nu, bun. Asta e cea mai bună pentru viteză limuzinea. Curbă, așa mai...
Dacă mă bag cu viteza asta în cineva, zbor de dori până acum. Ce-am făcut, băia? Stai așa un pic. Deja iese fum din ea, nu-i bine? Ce contează fumul, mă, frate? Ia fiți aici. Trebuie să iau aici la dreapta. Holy shit, holy fuck! Mașina e în foc. Mamă, ești nebun la cap. Stai așa să nu bubuie. Ia stați. Dar aproape am ajuns deja cu viteza luminii. Unde ați mai văzut voi? Din puțină care merge cu viteza luminii. De fapt, da, ați văzut. Uite aici, ați văzut. Ia uite aici. Viteza luminii. Bine, nu e chiar viteza luminii, dar totuși. Luăm curbă și acum... No. Zbura pe parbriz. Ba, ai zis ceva, mă, fraiere? Pa, ți-am tras în mâini așa ca să te mai las în viață. Bă, stai, mă! Pleacă, futu-ți morții, mă, stai că luăm mașina asta. Bă, fraților, oricum, sper că v-a plăcut acest episod din GTA 4 cu moduri. Nu ezitați să apăsați pe butonul de subscribe și pe la canal, că vă susțineți și ne vedem data viitoare. Bye, bye!